Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile pentru energia lunii martie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Pești. Cu scuzele de rigoare am întârziat cu filmările, însă așa a fost situația de așa natură și nu prea am avut de ales. Vă las aici informațiile pentru cei interesați să vedem despre ce este vorba, pentru că luna martie aduce la pachet foarte multe lucruri importante. Este una dintre cele mai importante la nivel energetic, este o lună intensă pentru că tranzitele sunt precum urmează. Pentru voi se va activa casa a doua. Această casă a doua pe care voi o aveți în Berbec reprezintă următoarele lucruri. Banii câștigați de voi prin munca voastră proprie, stima de sine, modul în care apreciați voi lucrurile din jurul vostru, pe ce puneți voi preț, ce simțiți voi în legătură cu planul fizic, în legătură cu oamenii din jurul vostru, care este trăirea voastră interioară și cum vă mișcați voi prin această viață. O vom avea pe Venus în retrogradare aici, pe casa a doua, în Berbec. Mercur a intrat și el în Berbec și la jumătatea acestei luni va retrograda. Vom avea tranzitul soarelui prin Berbec, tot aici pe casa a doua. O lună nouă care este deopotrivă și o eclipsă de soare în Berbec, tot aici pe casa a doua și nu în ultimul rând ingresul lui Neptun pe casa a doua pentru o lungă perioadă de timp. Ce aduc toate aceste lucruri? Noi oportunități, în primul rând de schimbare de loc de muncă, în al doilea rând de câștiguri în plus, tocmai pentru ca voi să fiți bine, tocmai pentru ca voi să nu aveți griji la nivel de plan material, pentru că arhetipul vostru este unul care nu are de-a face cu planul material. Peștii sunt un arhetip foarte norocos și lucrurile se pot întâmpla foarte ușor atunci când știi să lucrezi cu energia și știi să te eliberezi de atașamentele planului material. Berbecul este un semn cardinal de foc care spune precum urmează: independență, o nouă identitate, autonomie, la nivel financiar sau la nivel general, posibilitatea să am câștiguri în plus, posibilitatea să întemeiez o firmă, o entitate juridică, posibilitatea să fiu și angajat, dar să am și propria mea afacere, posibilitatea să mă transform. Venus în retrogradare poate aduce discuții din trecut sau poate să vă ajute să reluați niște activități care anterior aveau legătură cu pasiunea voastră, cu un hobby. Acele lucruri pot acum să iasă la suprafață pentru a putea câștiga mai mulți bani. Pentru alții dintre voi, Venus în retrogradare aduce trecutul în prezent, pentru că trecutul își cere tributul. Ori este necesar să fiți mai atenți la ce cheltuiți, cum cheltuiți, ori este vorba despre oportunitatea de angajare pe care nu ați avut-o mult timp. Pentru alții dintre voi este ca și când acum vi se atribuie meritul cuvenit, acum se întorc la voi banii pe care i-ați pierdut cândva, acum reevaluați niște lucruri care vă aduc câștiguri în plus. Mercur în retrogradare vă împinge către schimbarea mentalității, către antreprenoriat sau către independență financiară de care sigur că puteți beneficia în urma unui studiu. Pentru că și soarele luminează această casă, vine și infuzează cu energie, cu frecvență înaltă, posibilitatea de a vă găsi un loc de muncă sau de a începe să fiți stăpâni pe propriul vostru plan financiar, pe munca voastră, pe banii voștri. Eclipsa de soare aduce o schimbare majoră. Ne uităm în urmă cu 12 ani și vedem ce s-a întâmplat în viața noastră atunci, pentru că acel context se poate relua. Nu unul la unul, însă se poate reconstrui o situație astfel încât noi să învățăm ceva nou acum. Poate fi un nou început fantastic, inclusiv când vine vorba despre stima de sine, despre încredere, despre vindecare, despre împuternicire, dar și conștiință de sine. Neptun aici, în schimb, vine cu foarte mult miraj. Pe de o parte vine cu accesarea realităților subtile, a lumilor subtile, care ne ajută în materializare la modul că ceea ce gândim se poate întâmpla în viața noastră, fie este vorba despre un miraj și despre a fi nelimitați. Putem fi nelimitați în câți bani câștigăm, dar putem fi nelimitați și în cât cheltuim. Și avem nevoie de structură și disciplină. În scurt timp, Saturn va intra aici în Berbec, pe casa a doua, și va aduce structură. Va aduce și blocaje, în sensul că trebuie să învățați ce cheltuiți, cum cheltuiți, pe ce puneți preț, ce apreciați, ce resurse aveți la îndemână, cum monetizați voi lucrurile, talentul vostru,
capacitatea voastră, cum vă vindeți voi în piață, când negociați un salariu, dar de asemenea și pe ce cheltuiți, pentru că dacă nu suntem atenți și cheltuim banii din viitor, s-ar putea să ne prindă nepregătiți anumite situații. Astfel că Saturn va veni și va spune aici, fii responsabil. Este o perioadă în care poți începe foarte multe lucruri, te poți responsabiliza sau poți avea o responsabilitate în plus, care sigur că te ajută la nivel financiar să fii bine, dar trebuie să te și educi în acest sens. Vom avea parte și de o eclipsă de lună pe parcursul acestei luni, care pentru voi se produce pe casa relațiilor. Eclipsa aceasta de lună este o lună plină în Fecioară, arhetipul opus vouă. Fecioara este în serviciul celorlalți, este un arhetip foarte disciplinat, foarte ordonat, consecvent și perseverent, care se adaptează, dar care nu inițiază. Aici vorbim despre casa celorlalți, a partenerului de viață, a clienților, a celor mai buni prieteni, dar și a partenerului de afaceri în cazul în care sunteți antreprenori. Această lună plină se produce în preajma nodului sud karmic, această eclipsă de lună. Asta înseamnă că ceva din ceea ce este vechi trebuie să se schimbe. Ori partenerul de afacere se retrage, ori este vorba despre a nu mai avea încredere în oricine și oricum, înainte de a cerceta foarte bine lucrurile, ori este vorba despre faptul că există aici critică, autocritică. Suportați niște oameni care vă critică și nu vă apreciază așa cum sunteți voi. Iar luna martie are un singur sens, din punctul meu de vedere, descoperirea eului autentic, tocmai pentru ca voi să înțelegeți cine sunteți cu adevărat, astfel încât să nu vă mai trăiți viața în funcție de ceilalți. Îl aveți pe Pluton în Vărsător, pe casa a 12-a, care scoate la suprafață din inconștientul colectiv, dar și din subconștientul vostru lucruri, tocmai pentru ca voi să înfloriți, să transmutați și să vă elevați la nivel de spirit. Este o lună foarte profundă, care poate aduce încasări foarte mari, mai ales pentru cei care lucrați, să spunem, pe zona de justiție, pe zona de beauty, dacă sunteți sportiv sau dacă lucrați în zona de nutriție, în zona de remodelare corporală, însă foarte mare atenție la ceea ce vă doriți, să nu vă doriți prea mult deodată. Totul trebuie să fie calculat la virgulă. Să vedem ce spune și oracolul. Soarele. Soarele în Berbec pe casa a doua vă aduce faimă, vă aduce prestigiu, vă aduce forță și vitalitate, vă aduce și sănătate pe zona de nutriție. Atenție la corpul fizic. Sextilul este un aspect foarte ușor în astrologie, lucrurile vin natural. Puteți face foarte mulți bani, dar s-ar putea unii dintre voi să vă confruntați cu provocarea de a nu-i putea susține și de a nu-i putea ține. Când Saturn va intra aici pe casa a doua, va lucra în mod subtil la această responsabilizare. Și semne cardinale, Berbecul, Racul, Balanța și Capricornul. Voi aveți Capricornul pe casa a 8-a. Dacă nu sunteți atenți și nu vă faceți bine temele, dacă nu sunteți foarte organizați la nivel de plan financiar, riscați să acumulați datorii. Iar această lună vă spune, nu poți să mai trăiești pe banii din viitor, ai grijă cât cheltui și ce cheltui, pentru că s-ar putea să existe ocazii sau să fie existat ocazii în viața ta când te-ai întins mai mult decât puteai produce. Și această lună ți aduce oportunitatea, poate un câștig major, să achizi niște datorii mai vechi, dar și să previi reluarea unei situații similare. Luna și mintea subconștientă, casa a 5-a. Mai ales dacă aveți copii, gândiți-vă la faptul că și voi ați preluat acest tipar de la părinții voștri, dar și la faptul că predați mai departe inconștient acest tipar familiei voastre și copiilor voștri. Pe de altă parte, este vorba despre câmpul cuantic și despre o capacitate de a manifesta incredibil de mare. Și pești, venituri, bani. Bani și mulți bani, resurse, investiții, prosperitate, câștiguri, comerț, activități comerciale sau prestări de servicii. Bani mulți, dar și lipsa de stabilitate și de structură sau de educație financiară. Așa că această lună vă oferă posibilitatea să vă clădiți un mic imperiu, folosiți-o înțelept. Să vedem ce ne spune și tarotul la nivel de relații, plan financiar și emoțional.
Să vedem ce se întâmplă. Cei care sunteți singuri, prin intermediul familiei sau dacă lăsați deoparte gura lumii sau sfaturile oamenilor din jurul vostru, puteți întâlni pe cineva. Este o oportunitate aici, un curs, un seminar, o activitate care vă încântă, la care puteți merge, unde puteți cunoaște pe cineva. Este vorba și despre o călătorie, despre un drum, despre o excursie pe care o faceți, unde puteți cunoaște pe cineva. Pentru alții dintre voi este vorba despre depășirea stadiului de furie interioară, sunteți furioși și în aura voastră, în energia voastră, este scrisă această informație, furie. Trebuie să vă eliberați de furie pentru a putea cunoaște pe cineva. Mercur în Săgetător te duce către comunicare rapidă, iute și către oportunități majore, către posibilitatea de a atrage în permanență oameni noi în jurul vostru, însă cu care până acum ați ajuns în blocaje tocmai pentru că există această furie, gelozie, teamă, lipsă de încredere în voi înși vă și stimă de sine scăzută. Toate aceste lucruri pot fi vindecate, conștientizate pentru ca voi să aveți o relație care să vă împlinească sufletul. Este aici un potențial de bucurie maximă în perioada ce urmează pentru voi, pentru viața voastră de cuplu. Cei care sunteți în relații deja formate, aici gelozia poate face ravagii. Vi se spune să aveți mai multă încredere în voi înșivă pentru că aveți parte de parteneri care vă iubesc. Chiar dacă sunt mereu pe drumuri, aceștia abia așteaptă să se întoarcă acasă. Pentru alții dintre voi este vorba despre încheierea unei perioade de conflict și încredere să mergeți mai departe pentru că puteți să vă descurcați și singuri. O relocare, o mutare, o schimbare de domiciliu mai poate fi aici. Să vedem mai departe. Venus aduce din trecutul nostru oameni sau recrează situații pentru ca noi să le conștientizăm și să ne putem gestiona mintea, emoțiile, să le controlăm. Puterea interioară, foarte multă pasiune, foarte multă atracție fizică, sexuală, dar și foarte multă gelozie. De asemenea, pentru voi, informația sau recomandarea este următoarea. Aveți grijă că vă îndrăgostiți foarte, foarte rapid și puteți da dovadă pe alocuri de imaturitate, în sensul că vă grăbiți și nu aveți răbdare să cunoașteți oamenii foarte bine sau îndeaproape. Aici mai poate fi vorba și despre împăcare după mult timp. În sfârșit se sparge gheața, se rupe tăcerea și cine vreți voi vă caută. Este magnetism, este atracție fizică și sexualitate. Mai multă răbdare în cuplu, mai multă înțelepciune. Regina de bâte. Uite, și aici avem un nod sud karmic, tocmai pe zona de relație acolo. Rutină sănătoasă și încredere în viața voastră de familie. Pentru alții dintre voi veți vedea în partenerii voștri în această lună o schimbare. Vor fi mult mai atenți la voi, la nevoile voastre. Veți avea parte mai multă pasiune în cuplu, de interacțiune, de chimie, de apropiere, de scânteie, de flacără, de bucurie, dar și de atenție din partea partenerilor voștri de viață. Cei care sunteți singuri, a venit vremea să fiți spontani. 6 de monede. Există un potențial foarte mare ca cineva să revină din trecutul vostru să vă ceară scuze după o lungă perioadă de tăcere când se produce luna plină din Fecioară pe data de 13. Se clarifică ceva și ulterior va fi nevoie să luați o hotărâre sau în urma unei hotărâri pe care o luați, lucrurile se aranjează de așa natură încât voi să ajungeți alături de oamenii potriviți vouă. Fiecare trebuie să știe rolul și locul. Asta spune această energie. O împăcare, o vindecare a voastră, dar și o remediere a problemelor din cuplu și o soluție. O invitație în oraș, un partener nou sau împăcarea, gestionarea conflictelor pe care le aveți acum în relația de cuplu. Este o lună foarte bună, care aduce viață, bucurie pentru voi la nivel de relații.
Pe zona planului financiar, ce frumos! Cavalerul de bâte, judecata și eremitul. Exact cum am menționat. Structură foarte multă, să te gândești de 2 ori înainte de a acționa, înainte de a lua o decizie practic la nivel financiar. Este o posibilitate de a merge la niște studii. O posibilitate de a achita niște datorii făcute impulsiv. Sau poate fără un plan foarte bun înainte. Pentru alții dintre voi este un noroc, o șansă pe care o aveți deodată. O șansă de promovare. O șansă să mergeți la niște studii, o șansă ca afacerea voastră să-și revină. Să încasați mai mulți bani. 6 de spade. O remediere, o acceptare. Mergeți cu fluxul, cu valul, nu vă mai înverșunați, relaxați-vă puțin pentru că veți avea noroc. Regele de spade. Unii dintre voi mergeți într-o audiență, poate fi vorba despre o instanță sau despre un medic care vă dă vești bune. Veți avea vești mai bune pe parcursul acestei luni. Pajul de bâte. Poate fi vorba și despre copilul vostru la care vedeți îmbunătățiri. Poate fi vorba și despre ceva de la locul de muncă care se remediază. Poate fi vorba despre câștiguri în plus, despre faptul că aveți bani pentru tot ceea ce vă trebuie. Voi aveți capacitatea de a face din apă vin, realmente, la nivel energetic. Și în această lună, prin puterea voastră interioară, prin echilibru, puteți produce minuni în viața voastră la nivel financiar. O remediere la locul de muncă, ceva ce v-a stresat teribil. Activarea planului financiar, sigur, cu eclipsa acolo, dar trebuie să fii un foarte, foarte bun planificator. Să-ți faci un plan foarte bun și să cheltui și să știi când să cheltui și pe ce să cheltui pentru a putea construi un imperiu. La nivel emoțional, pajul de cupe, 8 de spade, regele de cupe și 4 de bâte. Pentru aceia dintre voi care se tem că partenerul nu vă iubește, liniștiți-vă, veți sărbători, veți vedea că vă iubește. Pentru aceia dintre voi care v-ați îndrăgostit și nu știți ce simte omul respectiv pentru voi, iubire simte. Se va deschide încet, încet și lui sau și ei este teamă. Veți ajunge să stați de vorbă, relația voastră crește, este bucurie aici, o celebrare. Pentru aceia dintre voi care vă temeți că nu puteți ajunge la un eveniment din viața copiilor voștri, se așează planetele de așa natură încât voi să ajungeți. Pentru aceia dintre voi care sunteți singuri și v-ați pierdut speranța, din nou liniște, liniștiți-vă pentru că veți vedea că există viață, există iubire, există viață bucuroasă, există viață armonioasă. Pentru aceia dintre voi care vă preocupați pentru viața copiilor voștri, vor reuși. La nivel medical, atenție la sistemul limfatic și la răceli. Aveți nevoie de aer curat, de purificarea aerului. Iar pentru alții dintre voi este vorba despre sistemul endocrin, întreg sistemul endocrin. Să fiți atenți dacă aveți ceva afecțiuni, căutați cauzele bolilor. La nivel emoțional, lumea, eliberarea dintr-o captivitate, dintr-o convingere și veți fi complet mulțumiți. Pentru alții dintre voi este o cerere în căsătorie. Poate fi și o finalitate, dar cu bucurie. Mă bucur că am scăpat în sfârșit. O lună pentru victorie. La nivel medical vă regenerați, vă externați. Se încheie un capitol în viața voastră și se reconfigurează traseul. Veți vedea pe hartă o nouă rută pe care înainte nu o vedeați. Remedierea unor conflicte vechi. Fii sincer cu tine însuți sau însăți. Și vacanță. Poate fi o sărbătorire, poate fi o lună de miere, poate fi un concediu pe care îl planificați unde cunoașteți pe cineva sau poate fi bucurie, poate fi din nou ca la început, poate fi o eliberare, așa cum am spus, sau poate fi conștientizarea propriilor acțiuni. Să știi și tu unde ai greșit. Este o perioadă liniștită pentru voi.
Uite, la nivel financiar, voi sunteți norocoși și stați foarte bine, trebuie doar să învățați să gestionați banii. Banii vin la voi și vin ușor. Învățați să-i gestionați. Să învățați realmente, exact cum am spus, să vă organizați mai bine și să puneți bani deoparte, să aveți o structură, o disciplină, o epifanie puternică pe care o aveți și înaintați. Pentru alții dintre voi, atenție la mijloace de transport în comun, la întârzieri, la date când vă faceți rezervări. Pentru alții dintre voi este vorba despre o renovare. O bucurie din partea unei persoane oficiale, avocat, medic, specialist, notar, educator, învățător, vă bucură ceva, contabil. Luna plină din Fecioară vă aduce o bucurie, se încheie ceva, este un alt nivel, o elevare. Alții dintre voi, uite, aveți aici un cerb, soarele, și un campus universitar. Poate sunteți profesor sau poate începeți niște studii. Sau încheiați o perioadă din care ați învățat multe și puteți folosi experiența voastră. Poate fi și o angajare aici. Terapie prin culoare pentru alții dintre voi sau poate sunteți artiști, lucrați în domeniul medical și veți avea parte de niște evenimente wow, de niște surprize foarte plăcute. Meritul vostru este recunoscut. Uite, din nou domeniul medical, unii dintre voi vă recuperați după o intervenție chirurgicală, alții dintre voi este vorba despre niște analize, despre un regim medical, despre o atenție desăvârșită asupra nutriției și asupra lucrurilor pe care le preferați în dieta voastră. Pentru alții dintre voi este un nou început, aveți rețeta, trebuie să aveți doar curajul să faceți ceva anume. Este și o mutare, o posibilitate de mutare sau o vacanță bine meritată. Copacul vieții și o umbrelă strânsă pentru că este soare afară. La nivel de sănătate, cineva drag vouă sau voi înși vă vindecați și vă regenerați. Mental, emoțional, dar și în corpul fizic. Pentru alții dintre voi este copacul antic. Relația ta va dăinui în timp, este stabilă, nu te îngrijora. Sau cunoști pe cineva care are stofă de persoană stabilă cu care poți intra într-o relație de lungă durată. Vă mulțumesc tare mult, vă doresc să aveți o lună minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!